tuturor! Bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi vreau să vorbim despre piesa lui Iuliana Beregoi. Știți că are muzica aceea nouă de curând a lansat-o Vina Mea. Și vreau să vă pun să ascultați și după o să o comentăm. Da? Bun, să începem. Iuliana. Dacă vine toată lumea și cine de vină. Ei, nu mai am răbdare. Hai, dă-o tare difuzoare. Îmi place să fiu așa, îmi place muzica, îmi place și băiatul la blond, dar și e deja. Tell me what can I do? Știu că și ție îți place așa. Să te miște muzica. Pe orice vreme spargem gheața. Yeah. Până dimineața, yeah. Dacă dai volumul tare, vezi că nu mai vine mea. Deci v-am pus câteva, partea care îmi place mie v-am pus-o. Deci acea parte îmi place foarte mult, deoarece se uită la acel băiat și așa mai departe. Și chestia cu eroina și așa. Mie mi-a plăcut foarte mult această piesă, deci eu m-am abonat la ea și mi-a apărut, da, sunat că mi-a apărut, așa îmi sună mie, când lansează ceva sau postează un videoclip nou. Și am văzut-o și imediat ce am văzut-o, am ascultat-o. Mi-a plăcut foarte mult și îmi place pentru că are multe scheme de dans și este foarte frumoasă, îmi place foarte mult basul, este frumoasă. Dacă v-a plăcut, dați-mi un like, dacă nu un dislike, nu uitați să vă abonați și să puteți lăsa comentarii cu orice doriți, cum vi s-a părut această piesă, de ce v-a plăcut, orice, mie mi-a plăcut foarte mult, vă spun. Ne vedem data viitoare. Pa! Unde te tot grăbești? De ce fugi? De cine ești? Tot ce vreau e să zâmbești. Uită-te în ochii mei. De ce te îngrijorezi? Nu uita să trăiești. Nu uita. Știu că și ție